Bună! Astăzi vreau să vă arăt o situație pe care, din păcate, o întâlnesc tot mai des în trafic. Ne-am apropiat de o alveolă, stație de autobuz, în care vedem că un autobuz este oprit. Din păcate, după cum se poate vedea, șoferul autobuzului a preferat să nu intre complet în alveolă destinată mijloacelor de transport în comun, pentru a-și asigura ușurința la plecarea din alveolă. Observați că practic el blochează banda întâi. Haideți să vedem ce se întâmplă. Blocând în felul acesta banda întâi, e mult mai greu pentru cei care circulă pe banda întâi să treacă pe lângă el și trebuie să oprească. Uitați cum semnalizează și pleacă. E foarte ușor pentru el în momentul în care blochează banda întâi. Din păcate nu mi se pare tocmai corect în condițiile în care oricum, în momentul în care semnalizează că pleacă dintr-o stație cu alveolă, ei beneficiază de prioritatea celor care circulă pe banda întâi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă mai aștept la viitoarele mele postări.